Bă, chestia asta de la Mimix te arată ca un biscuit. Hei, ce mai faceți voi, oameni buni? Nu ne-am văzut de 2-3 zile, nici nu mai știu cât au fost. Dar, în acest timp, trecem de la Mi Mix 3 către segmentul mid-range, și anume cu Huawei P Smart 2019. Bine, noi facem review în 2019, numele acestuia este 2019, dar telefonul a fost anunțat și lansat în decembrie 2018. Acesta ar trebui să fie o adiție, sau mai bine spus un upgrade, de la modelul P Smart care a fost anunțat în 2017, în decembrie, și lansat tot în 2017, dar acela nu avea nume P Smart 2018 și așa mai departe. Era simplu P Smart. Acesta se numește P Smart 2019, este un telefon mid-range și se găsește pe piață în jurul sumei de 1000-1100 de lei. Așadar, după cum am menționat și adinaori, este un mid-range în toată regula. Modelul pe care îl avem noi aici este de 3 GB RAM cu 64 de GB spațiu de stocare intern. Este un telefon dual SIM și culoarea se numește Aurora Blue. Sună cunoscut, Aurora Blue. Dar, haideți să deschidem cutia și să vedem ce găsim înăuntru acesteia. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ei bine, haideți să deschidem această cutie de la Huawei P Smart 2019 și, având în vedere că este un mid-range și este de la Huawei, nici nu mă aștept să fie ambalat într-un mod extraordinar. Așadar, dăm capacul la o parte și găsim telefonul într-o punguță de plastic. Ce-i drept, este o punguță de plastic mai solidă față de ceea ce am întâlnit până acum. Hai să ne uităm. Aurora Blue, parcă se numea. Ia să vedem. Da, Aurora Blue. Acest Aurora Blue arată foarte bine. Îl vom da imediat jos din folie, din punguță. Hai să vedem ce avem aici. Avem un plic. Imediat ne uităm și la acela. Un sticker cu Visit Website for Customer Support. Stickere cu e-mail-uri pe care ar trebui să le păstrezi în cazul în care ai vreo problemă cu telefonul, dar desigur le găsești și pe cutia telefonului. Aici avem un cablu de alimentare și transfer date de la USB normal la micro USB. Da, știu, este micro USB, însă având în vedere că este un mid-range, nu vorbim despre așa ceva. Ce mai avem aici? 5V 2A încărcătorul pentru priză, este micuț, este compact, însă nu are suport pentru fast charge. Și în final, o mică surpriză, ce să vezi, avem și o pereche de căști. O pereche de căști cu microfon și un buton pentru răspuns sau respins apeluri. Probabil nu au cea mai extraordinară calitate din lume, însă există aici, apreciez asta, bravo Huawei, măcar pot răspunde și vorbi cu oameni. Așa, bun. Acesta ar fi telefonul și din nou avem o surpriză plăcută. Avem o folie preaplicată, așadar un pic extra protecție pentru telefon, iar pe spate, ei bine, avem un capac de plastic, dar nu este făcut din două bucăți precum la alte telefoane. Practic, el se întinde de pe toată suprafața spatelui până pe muchii și se duce așa frumos către ecran. Așadar, acest telefon este făcut din două bucăți. Este un telefon, aș putea spune, micuț, compact, dar probabil cineva cu o mână mai mică ar putea avea ceva impedimente în a folosi telefonul cu o singură mână. Însă este foarte confortabil, foarte ușor de ținut în mână, iar aceste muchii nu te taie în palmă sau pur și simplu stă foarte bine în palmă. Bun, hai să ne uităm și la porturi și ce mai avem pe aici. Avem o mufă jack, gaura pentru microfonul principal, mufa de alimentare și transfer date micro USB desigur și, bineînțeles, grila difuzorului. În partea de sus avem sertarul. Ia să ne uităm și la sertar. Aici avem hârțogăraie și cheița pentru simuri. Haideți să ne uităm și la sertarul pentru simuri.
pe care l-am băgat la loc. Mare grijă când deschizi acest sertar, deoarece poți confunda ușor de tot gaura microfonului cu gaura sertarului. Dar îl dăm la o parte. Este destul de greu, este foarte bine prins, dar este un sertar hibrid. Așadar va trebui să renunți la un SIM în favoarea unui card microSD sau viceversa. Ok, să le punem deoparte. Pe partea din față avem un teardrop notch sau dewdrop, cum îl numesc cei de la Huawei. Grila difuzorului este discretă aici în partea de sus. În partea de jos avem mufa jack audio de 3,5, portul micro USB pentru transfer date și bineînțeles alimentare, gaura microfonului principal și grila difuzorului. Pe partea din dreapta avem butonul de power, butonul plus și minus pentru volum și pe partea din spate senzorul de amprentă, ce este foarte convențional poziționat aici și se poate simți foarte bine, se deosebește pentru că e puțin mai adâncit. De asemenea avem și cele două camere, camera principală, dar și cea secundară pentru crearea efectului de bokeh, un branding cu Artificial Intelligence Camera, blitzul și bineînțeles sigla de la Huawei. Așadar, hai să pornim telefonul și să vedem cum se comportă. Ei bine, am pornit și acest telefon și pentru o primă impresie în ceea ce privește ecranul, eu am rămas surprins. Și nu am rămas surprins pentru că are o rezoluție foarte bună, adică să fim serioși, este un 1080p sau mai precis 1080 pe 2340 de pixeli, aspect 19,5 pe 9 și 415 ppi. Deci nu este 19 pe 9, este 19,5 pe 9, așa că e și mai lunguiet display-ul, doar că avantajul este că îl poți prinde cu o singură mână. De asemenea, senzorul de amprentă este foarte rapid și inclusiv deblocarea facială funcționează destul de repede. O altă funcție pe care am văzut că o are, în momentul în care telefonul este lăsat deoparte și îl ridici și te uiți, se deschide aproape instant. Totuși, telefonul folosește doar camera de pe față pentru deblocare facială, așadar nu are absolut niciun fel de senzor. Revenind la display, ceea ce îmi place foarte mult este că are unghiuri de vizualizare foarte mari și în momentul în care să spunem că ai ține telefonul așa și te-ai uita inclusiv la home screen, dacă stai să te uiți, ai impresia că este pur și simplu o hârtie printată și atât. Dar, pe de altă parte, culorile sunt bune pentru un astfel de display. Culorile sunt vibrante, sunt vii, sunt frumoase și ecranul contrastează destul de mult. Însă trebuie să ții cont că nu este un ecran premium, așadar nu o să se poată compara cu cele de pe Samsung-urile mai scumpe, HTC, LG, Sony și așa mai departe. Revin asupra telefonului. El vine din fabrică cu Android Pie, sau mai bine spus Android 9 și bineînțeles o versiune updatată sau o versiune actualizată a Emotion UI-ului. Practic nu sunt schimbate foarte multe lucruri, decât mici elemente de design sau elemente colorate, precum bara aceasta de sus cumva a suferit câteva modificări, acum este albastru pe fundal alb. În partea aceasta, când vrei să dai volumul mai tare sau mai încet, sliderul este pe partea dreaptă, dar funcționalitatea home screen-ului a rămas la fel. Google Feed în stânga, aceleași gesturi care au fost implementate sau nu copiate, hai să nu spunem că au fost copiate, au fost împrumutate de la alți producători, însă le-a ieșit și mie îmi place. De asemenea, și aplicația de setări a suferit câteva modificări și mi-aduce aminte de ColorOS. De ce? Text cu bold în partea din stânga sus, bară de search și de desubt Login with Huawei ID, Login with ColorOS ID sau Oppo ID, nici nu mai știu cum era. De asemenea, am spus că gesturile au rămas și ele implementate, iar mari diferențe nu există. Probabil dacă deschizi managerul de fișiere vei vedea câteva elemente modificate sau dialerul la fel câteva elemente modificate. În schimb, un aspect ce mi-a plăcut întotdeauna la Huawei, faptul că poți să downloadezi teme. Sincer, temele de pe aplicația lor nu sunt extraordinare, însă la un search pe Google poți să găsești teme negre, mov, albastre și așa mai departe. Hai să vedem și ce performanțe are, deoarece acest telefon rulează
cu același procesor ce există și pe Huawei Mate 20 Lite, adică Kirin 710. Hai să deschidem Antutu, am scos 131.116 puncte, iar în Geekbench 4, mergem aici, mergem în History, 1526 de puncte în single core și 5407 puncte în multicore. Așadar, este un mid-ranger în toată regula, performanțele nu sunt extraordinare, însă, totuși, este un telefon destul de ieftin, așa că nu-l judeca din punctul acesta de vedere. Am pornit și jocul nostru preferat, PUBG. Pe acest telefon setările au fost automat selectate pe mediu și chiar și după 2 minute sau aproximativ 2 minute jumătate de gameplay se simte că acesta este un mid-range, deoarece telefonul este foarte cald în jumătatea de sus și cumva se resimte. Sunt ocazionale sacadări sau ocazionale întreruperi, însă nu deranjează cu absolut nimic experiența de gameplay. Dar ar trebui să menționez acest lucru, având în vedere că este un mid-range, iar dacă vei sta și îl vei forja foarte mult cu jocuri, este posibil să aibă vreo problemă într-un viitor destul de apropiat. Adică cu toții știm că un procesor nu funcționează corespunzător la temperaturi foarte mari și de asemenea nu-i face nici bine dacă este supus pentru foarte mult timp la temperaturi foarte mari. Cu toate acestea, jocul se mișcă bine, este un telefon ok pentru casual gaming, să-i spunem așa, în cazul în care vrei să joci un match de PUBG sau să te joci câteva curse în asfalt și așa mai departe. În ceea ce privește jocurile de gen biluțe, arcade-uri și alte nebunii de genul acesta, telefonul nu va avea cu siguranță absolut nici o problemă. De asemenea, am uitat să menționez mai devreme, diagonala display-ului este de 6,21 inch. Așadar, în momentul în care îl ții din stânga și din dreapta, cu aspectul de 19,5 pe 9, poți să te uiți foarte bine în centrul ecranului, acolo unde se petrece acțiunea, și să ai controlele la extremități. Așa, haideți să vorbim puțin și despre cameră. Aceasta este de 13 megapixeli f1.8, iar cea de-a doua cameră este de 2 megapixeli. În schimb, aplicația camerei, exact ca și la alte modele de Huawei, este plină cu moduri și cu fel și fel de setări. Hai să începem cu modul foto normal, fără absolut nimic. Avem așa, nu Bixby, se numește, am și uitat cum se numește, ia să vedem așa, setări more about, High Vision, așa, mereu uit, Bixby Vision, High Vision, Google Lens și alte prostii de genul acesta. În fine, este un motor automat care poate să recunoască un obiect. Ia să încercăm. Am un portofel. Găsești un portofel. Exact. Și îmi caută portofele de pe AliExpress sau Amazon și așa mai departe. În fine, este un lucru drăguț că există pe un telefon destul de ieftin. Hai să-i dăm back. Așa. Modul pentru flash auto, on-off și always on, bineînțeles. Moving pictures sau live picture, un mod cu inteligență artificială care recunoaște singur anumite scene. Și bineînțeles setările. Hai să ne uităm la setări. Rezoluție maximă 13 megapixeli 4x3, GPS tag, grid, audio control, capture smileys și ultra snapshot, ca să apeși de 2 ori repede pe butonul de volum în jos ca să faci o fotografie rapidă. Hai să ne uităm și la video să vedem ce setări avem. Maximum putem filma 1080 60 de cadre pe secundă. Foarte drăguț pentru un mid-range. În modul More avem Pro cu setări pentru expunere, spot metering și matrix, și este un lucru foarte important în momentul în care folosești această opțiune, deoarece se joacă mai mult cu expunerea. De asemenea avem modul ISO, Shutter Speed, Exposure Value sau Exposure Compensation și bineînțeles focus continuu, focus selectiv și focus manual. Și în final white balance-ul
cu setări pentru temperatură sau predefinit pe incandescent, cloudy, sunny și așa mai departe. Hai să ieșim din modul Pro și să vedem ce mai avem pe aici. Avem Aperture. Practic, Aperture Level îți emulează un obiectiv cu diafragmă mică. Și în momentul în care pui o diafragmă, să zicem, mică, ce iese în background este foarte blurat. Dacă pui o diafragmă foarte mare, să zicem 16, va ieși și piciorul sau masa și de ce nu ce mai ai tu în spate în clar. De asemenea avem modul Night cu opțiuni de shutter speed, modul portret care folosește cea de-a doua cameră pentru crearea efectului de bokeh și poți să dezactivezi efectul în cazul în care nu vrei să-l folosești și vrei să folosești diafragma implicită a telefonului, adică cea de f1.8. Așa, despre foto am vorbit, video am vorbit, more am vorbit. Hai să închidem aplicația și să vedem cum stăm și cu fotografiile în viața reală. Deși afară a fost înnorat, am reușit să captez cadre luminate datorită diafragmei 1.8. Câteodată, funcția de AI tinde să scoată imagini suprasaturate, însă personal nu sunt fan al acestor trucuri. Pe de altă parte, fotografiile sunt echilibrate și surprinzător de detaliate. Contrastul și luminozitatea sunt foarte bune pentru cadre ocazionale sau pentru rețele de socializare. Modul Pro și Portret te ajută să-ți lărgești opțiunile pentru fotografii mai interesante, iar per total ai în buzunar un mini pachet fotocreativ. Ei bine, a venit și timpul pentru concluzii. Iar în ceea ce privește acest telefon, nu am decât cuvinte de laudă. Și de ce spun acest lucru? Mindset-ul pe care l-am în cap este prețul acestuia. Mi se pare foarte interesant că ai destul de multe funcții ce se regăsesc pe telefoane flagship încorporate într-un mid-range. Și anume, una dintre funcții ar fi în momentul în care ai telefonul în buzunar sau pe masă și l-ai ridicat și te-ai uitat la el, s-a deblocat aproape instant. De asemenea, are o baterie de 3400 de mAh. Luând în considerare faptul că există flagship-uri cu baterii de 3000 de mAh, e bine, cumva telefonul acesta excelează și la capitolul baterie. Pe de altă parte, există și un LED de notificări în cazul în care ți-e lene sau n-ai chef să te întinzi după telefon. Este foarte bine ascuns aici, în josul telefonului, sau mai bine spus ascuns în bărbie. De asemenea, în ceea ce privește software-ul, vine cu ultima versiune de software de la Android, dar și ultima versiune de Emotion UI, interfața proprietară celor de la Huawei. Aș putea comenta asupra a două lucruri, și anume absența unui port USB tip C și a fast charging-ului, și al doilea lucru este despre difuzor. Nu este cel mai calitativ difuzor, în schimb este gălăgios și nu vei rata apelul. Însă calitatea ar fi putut să fie o idee mai bună. Dar nu sunt cârcătoași, este un telefon ieftin care face câte puțin din fiecare. Având în vedere modelul de anul trecut, sau mai bine spus, având în vedere modelul precedent, Huawei P Smart, e bine, avem un regres din partea lui 2019. De ce? E bine, acesta este făcut din plastic, acela era făcut din aluminiu pe spate. Însă eu personal nu consider un dezavantaj acest lucru, pentru că este un telefon ieftin și cumva acesta este mai arătos decât un aluminiu negru satinat spre mat, ceva de genul acesta. Așadar, acest telefon ocupă un loc pe lista mea de mid-range-uri preferate, alături de Xiaomi Mi 8 Lite. Însă, acela este o altă discuție și ar putea fi ușor o alternativă la acest telefon. De ce? Ei bine, amândouă fac cam același lucru. Însă, Xiaomi Mi 8 Lite are USB Type-C și Fast Charge, însă are absent portul jack. De asemenea, are o construcție mai premium, adică aluminiu și sticlă, dar cumva culoarea se numește la fel, Aurora Blue, însă acela are un degradé din albastru spre un albastru mai închis. Așadar, Huawei P Smart 2019 este un telefon destul de potent în ceea ce privește un mid-range. Poți să te și joci, nu foarte mult, dar casual gaming merge țuț, cum ar spune unii.
De asemenea, ecranul mi se pare foarte bun, cu unghiuri de vizualizare extraordinar de mari și, după cum am menționat și mai devreme, în momentul în care l-ai pe masă și te uiți la el, ai impresia că te uiți la o foaie printată color, nu la un ecran. Ceea ce îmi place la acest lucru, pentru că nici nu te deranjează la ochi foarte tare. La capitolul software, ei bine, vorbim despre Huawei, iar în ceea ce înseamnă gestionarea resurselor este foarte bună și bateria te va ține foarte mult. Așadar, acestea sunt toate motivele pentru care P Smart 2019 este unul din mid-range-urile mele preferate. Ca alternative la acest telefon, ai putea alege, de ce nu, Xiaomi Mi 8 Lite, cel pe care l-am menționat mai devreme, sau Galaxy A6 Plus, ce are un ecran destul de generos, însă are o rezoluție Full HD și se vede foarte bine. De asemenea, calitatea audio este ceva mai bună decât a acestui telefon, însă la capitolul cameră nu avem destul de multe opțiuni precum P Smart 2019. De asemenea, în cazul în care vrei un device mai compact, puțin mai plat și mai portabil decât atât, e bine, Huawei P20 Lite ar putea fi o opțiune foarte bună. De asemenea, și acela are un ecran Full HD+, se vede foarte bine, are un profil ceva mai mic decât acesta, este foarte compact, însă performanța nu este extraordinară. Cumva este ceva mai slabă decât acestuia. Toate aceste telefoane sunt niște alternative foarte bune, însă rămâne la atitudinea ta să iei o decizie. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost P Smart 2019. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și, bineînțeles, linkuri către alte telefoane. De asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii mai jos.